Salut guys, long time no see. Astăzi am avut disponibilitate să fac un video. Am intrat în posesia unor boxe românești, destul de rare, adică eu am văzut foarte puține de-a lungul timpului, care cumva m-au intrigat și negăsind informații despre ele, am zis să fac eu un video, poate mai e cineva care caută info, eu știu. Cum vă ziceam, niște boxe românești, producție românească, undeva prin anii 80 făcute. După cum vedeți, este o variantă cu 4 difuzoare. Ce m-a intrigat pe mine la ele e faptul că știam difuzoarele astea de mic copil fiind, adică fiind copil m-am jucat cu astfel de difuzoare. Din ce mi-aduceam eu aminte despre ele, nu erau chiar foarte strălucite difuzoarele, sau poate în contextul de atunci nici nu prea știam să le folosesc în adevărata lor valoare. Mi-a adus aminte de copilărie când mă jucam cu difuzoarele respective și găsindu-le boxele acestea am zis să le iau să vedem ce e cu ele. Și uitați-le în față. Am înțeles că sunt și variante cu 6 difuzoare, deci există niște boxe românești făcute cu 6 astfel de difuzoare. Iar un lucru interesant care l-am descoperit căutând informații despre boxe, apropo, foarte puține informații despre boxele românești și pe YouTube n-am văzut nimic. Se pare că difuzoarele acestea sunt făcute după niște licențe Philips, adică sunt făcute după niște difuzoare Philips. N-am știut inițial, așa par destul de masive difuzoarele, destul de rudimentare, dar interesante cumva. Și cam așa arată eticheta de pe spate. Vedem aici date despre boxe, întreprinderea electronică, putere maximă 25 de W, impedanță 4 ohmi. Și avem aici interesant și anul fabricației, care e 1980 și seria. Da, deci destul de interesant. După cum vedeți, au și niște plase. Plasele arătau destul de rău și m-am gândit să le schimb materialul. Am căutat să fie un material cât mai aproape de cel original și cam asta este ce am găsit. Le-am lipit, le-am întărit că erau destul de afectate de trecerea timpului. Cumva am reușit să le dau un ordine estetic, așa, idee estetică. Sunt funcționale toate difuzoarele, nu au fost reparate. Haideți să vedeți cum e și înăuntru. Deci am desfăcut un difuzor să-l putem vedea mai în amănunt. Uitați aici și ceva serie P22130, dacă nu mă înșel. Nu știu, 6 W sau 8 W, 4 ohmi, ceva de genul ăsta. Deci astea sunt difuzoare care sunt făcute după licență Philips, din câte am înțeles, din câte am găsit informații pe internet. O membrană destul de grosuță. Iar vedeți ce se găsește și în interior. Material fonoabsorbant. Sunt 4 difuzoare identice și material fonoabsorbant. Cam asta se găsește. Boxele sunt destul de solide, grosuțe, pal. Cam așa arată. V-am spus, interesant. Am văzut că există și un model cu 6 difuzoare care au 40 de W. Știu că există și cu un singur difuzor, adică două boxulițe mici cu câte un difuzor de genul ăsta. Nu știu exact dacă există și cu două difuzoare, adică dacă a fost produs și vreun model doar cu două difuzoare.
Da, le-ați văzut un pic difuzoarele și mai în amănunt. Da, mie mi s-au părut interesante, am vrut să văd cum sună, care treaba cu ele, am vrut să le experimentez puțin, să văd cam cum erau boxele de atunci și o să le și probăm. Cum vă ziceam, am avut pe mână un astfel de difuzor când eram mai mic și când experimentam diverse difuzoare, boxe, stații, nu m-a dat pe spate atunci, dar mi-am adus aminte de el, era cumva interesant pentru mine în perioada respectivă. Nu știam prea mult despre ce se produce sau ce s-a produs în perioada aceea. Mi s-au părut interesante boxele și uitați-le în desfășurare, ca să zic așa. Le-am împerecheat cu un amplificator tot așa vintage, Loewe, ceva nemțesc, destul de bun amplificator și cu vometri aici, interesant. Care se pare că se pupă destul de bine cu boxele astea. Am încercat și cu alte amplificatoare, pe unele sună bine, pe unele nu. Am zis că cel mai ok ar fi să facem o probă pe ăsta, legat la laptop, bineînțeles. Și haideți să le ascultăm puțin. Da, cam așa se prezintă boxele. Acum o să vă zic și eu puțin părerea mea despre ele. V-am spus de la început, mi s-au părut interesante. Acum că le-am și probat, le-am și testat, am avut ceva timp și cu ele, pot să vă zic că sună decent. Nu sunt extraordinare pe partea de bas. Cineva spunea într-un comentariu că din cauza vechimii s-ar întări suspensiile acestea și că ar trebui date cu ceva lichid de frână să se moaie. Acum eu încă nu am făcut chestia asta, dar mă gândesc, poate, nu știu. Momentan sunt mulțumit de ele așa cum sunt. Sunt în starea lor originală. Sunt toate difuzoarele funcționale. Le-am luat cumva la risc, neștiind dacă funcționează sau nu, dar bazându-mă că aveam acasă câteva difuzoare de rezervă în stare bună, ceea ce și-a necesitat înlocuirea unui difuzor care era ars. Cam atât, un singur difuzor am schimbat la ele, în rest sunt ok și estetic sunt ok, aș putea să le dau cu un pic de lac să fie mai estetice, dar sunt mulțumit de ele așa. Ca și sunet pot să zic că excelează în zona de medii și înalte, basul un pic mai slăbuț. Probabil că ați văzut că și pe stație basul era dat undeva la jumate. Nu vreau să le forțez, am încercat și cu bas mai puternic, dar nu sunt nemaipomenite pe partea de bas. Medii și înalte, în schimb, sună bine dacă sunt împerecheate cu un amplificator cu care să se potrivească. Mai decât să le testezi, să vezi cum sună cu amplificatorul ca să-ți dai seama cât de ok sunt.
Am testat și cu amplificatorul românesc, cel de 15W, care îl mai vedeți prin videourile mele. Și cu ăla sună ok, dar cu ăsta mi s-a părut mai interesant. Și da, în anii 80, cu astfel de boxe, am aflat că se dădeau petreceri mari, nu știu, botezuri, chestii de genul ăsta, în spații mari. Probabil că răsună destul de bine într-un spațiu mai mare și una peste alta, astea erau condițiile din anii respectivi, anii 80. România cam așa ceva producea. Interesant mi se pare iar faptul că avem 4 difuzoare. Îți dă o senzație așa de cumva spațialitate, nu-ți dai seama de unde vine sunetul. E prăștiat așa în 4, nu știi în ce difuzor, care e primul difuzor, adică nu-ți dai senzația exact de unde vine sunetul. Sunt interesante, sunt niște boxe interesante și sună decent. Pentru vârsta care o au și, cum să zic eu, tehnologia de atunci, zic eu că sună binișor. Vă mulțumesc pentru atenție. Dacă v-a plăcut, nu știu, un like, un share, ce credeți voi. Toate cele bune!